Viața e grea, plină de lecții dureroase. Te simți deja învins? Simți că nu mai poți? Este momentul să privești spre viitor cu încredere, să-ți îmbrățișezi destinul și să te ridici ca un titan. Îndrăznește să privești realitatea în față. Nu te agăța disperat de amintirile unei iubiri pierdute sau ale unui eșec dureros. Greutatea acestor amintiri îți trage sufletul în jos, îngreunându-ți fiecare pas. Te invit să înveți din experiența mea, să găsești înțelepciune în cuvintele mele și să-ți îmbrățișezi durerea pe care o simți acum. Cu ea vei construi un caracter puternic. Să te afli în adâncul disperării este o experiență comună, o etapă inevitabilă a călătoriei noastre prin viață și spre succes. Uneori simți că totul se prăbușește în jurul tău, că nimic nu mai are sens și că nu vei mai putea să te ridici vreodată. Te simți învins și pierdut, fără să înțelegi cum ai ajuns acolo și fără să vezi o ieșire. Întunericul nu durează o veșnicie și nici disperarea. În miezul nopții cele mai întunecate începe să strălucească o mică sclipire de lumină, iar acea lumină ești chiar tu, tânărul meu prieten. Trebuie să-ți găsești drumul către lumină și să ieși din întuneric. Asemenea momente pot fi tulburătoare și te pot arunca în adâncul disperării. Dar adevărata forță nu constă în a rămâne în genunchi, ci în a te ridica mai puternic decât ai fost vreodată. În ciuda dezamăgirii, trebuie să realizezi că poți fi propriul tău sprijin atunci când prietenii sunt Uneori, cei din jurul tău îți pot întuneca viziunea și îți pot aduce un val de invidie și resentimente, poate chiar și trădare din partea prietenilor apropiați. Nu fi surprins și nu pune la suflet. Acestea sunt trăsături ale unui caracter slab, ale unui om fără onoare. În aceste momente, amintește-ți de înțelepciunea stoică, care ne învață să nu ne lăsăm copleșiți de acțiunile și cuvintele altora. Invidia de la un frate este ca un ghimpe ascuțit, care pătrunde adânc în suflet și îți distruge încrederea și armonia interioară. Este ca un vânt rece și neiertător care suflă prin relațiile strânse și îngheață bucuria și căldura din inimă. Sentimentul acut al invidiei dintre frați este unul dintre cele mai dureroase și dezamăgitoare, pentru că te face să te întrebi cum și de ce cineva apropiat ți-ar dori răul. În loc să răspunzi, arată-le calea ta luminoasă prin exemplul tău. Folosește durerea ca pe o lecție și stai neclintit în fața acțiunilor celor din jur. Nu le poți controla. Fii distant într-o lume tulbure în care oamenii se schimbă de la o zi la alta. Învață să ierți și să înțelegi. Chiar și atunci când invidia pare să-ți sugrume inima, este un act de generozitate și maturitate. Este ca și cum ai da drumul unui balon de plumb care îți apasă sufletul și ai simți o ușurare imensă și o eliberare a spiritului. Acceptă situația și caută oameni adevărați care să îți fie alături în cele mai grele momente, pentru a vă bucura împreună de succes mai târziu. Viața este un profesor nemilos, care îți oferă lecții fără egal, prin fiecare încercare, lacrimă, eșec și despărțire. Fiecare dintre aceste momente constituie doar pagini noi în cartea ta a vieții, menite să te modeleze într-un luptător mai puternic și mai înțelept. Nu este doar despre intensitatea loviturilor primite de la viață, ci mai degrabă despre modul în care te ridici din fiecare cădere, cu hotărâre și rezistență, pregătit să răspunzi cu curaj la fiecare provocare. În esența ta, există o forță interioară, o determinare nemărginită și o voință de fier care te ghidează să depășești fiecare obstacol cu încredere. Concentrează-te pe ceea ce poți controla, prezentul și viitorul tău. Nu este doar despre intensitatea loviturilor primite de la viață, ci mai degrabă despre modul în care te ridici din fiecare cădere, cu hotărâre și rezistență, pregătit să răspunzi cu curaj la fiecare provocare. În esența ta, există o forță interioară, o determinare nemărginită și o voință de fier care te ghidează să depășești fiecare obstacol cu încredere. Concentrează-te pe ceea ce poți controla, prezentul și viitorul. În călătoria noastră prin viață, fiecare întâlnire și fiecare experiență ne modelează într-un fel sau altul. Poate că unele momente ne ridică și ne îndreaptă către înălțimi neatinse până atunci, în timp ce altele ne pun la încercare și ne pun la îndoială capacitățile. O comparație potrivită ar putea fi aceea a unei plante care crește prin crăpăturile asfaltului. Chiar și în cele mai aspre condiții, plantele găsesc puterea de a crește și de a se îndrepta către lumină. La fel și tu, chiar și în mijlocul celor mai întunecate momente, poți găsi resursele interioare pentru a te ridica și a lupta pentru propria ta lumină. Să lupți sau să renunți.
este o întrebare care îți definește esența și viitorul. Este momentul când îți poți demonstra adevărata ta putere. Fiecare pas pe care îl faci înainte este ca o notă de muzică în simfonia vieții tale, contribuind la melodia unică a existenței tale. Uneori, ești condus de ritmul pașilor tăi, iar alteori ești purtat de vântul schimbării. Dar indiferent de cum te miști prin această călătorie, fiecare moment este un prilej de a te redefini. Mintea, cu toată complexitatea și puterea sa, poate fi cel mai mare inamic al omului. Internetul atinge noi culmi și reușește să provoace dependența, controlând creierul uman. Astfel, starea mentală a multor oameni este afectată. În mâinile unei minți disciplinate și înțelepte, poți realiza lucruri mărețe și să îți atingi potențialul maxim. Însă, atunci când te lași păcălit de gânduri contradictorii și emoții copleșitoare create de propriul creier, acesta poate deveni cel mai mare dușman. Unul dintre cele mai mari pericole ale minții este tendința sa de a rămâne prizonier a trecutului sau de a se pierde în griji și anxietăți cu privire la viitor. Mintea noastră poate fi ca un labirint întunecat, în care ne rătăcim adesea, pierduți în amintiri dureroase sau în iluzii despre ce ar putea fi. Ne confruntăm cu o luptă constantă între rațiune și emoție, iar uneori emoțiile preiau controlul, subjugându-ne gândurile și acțiunile. Este un paradox al minții umane. Suntem capabili de gândire complexă și raționament logic, dar totodată suntem prizonierii unor trăiri intense și adesea iraționale. O mare parte din suferință poate fi autoindusă, așa că trebuie să revii mereu în prezent. Singurul moment în care avem controlul deplin asupra vieții noastre eliberează toată tensiunea și anxietatea care te ține captiv și caută echilibrul și claritatea mentală. Uită tot ce știi, închide toate aplicațiile și caută copilul din tine. Disciplina este mult mai mult decât un simplu cuvânt. Este baza succesului. Este acel motor puternic care te menține în mișcare, indiferent de vremurile nefavorabile. Este despre a fi prezent în fiecare zi și despre a acționa cu determinare și consecvență. De parcă întreaga ta viață ar depinde de asta, pentru că, să fim sinceri, adesea chiar și depinde. Disciplina este testul suprem dacă îți dorești să îți atingi potențialul maxim. Însă nu vine ușor. Este nevoie de multă voință și angajament pentru a ne păstra pe drumul corect și pentru a nu ne lăsa influențați de impulsurile trecătoare ale minții noastre. Sunt zile în care plouă și nu vrei să ieși din casă, dar trebuie. Sunt momente când tot ce îți dorești să faci e să plângi, dar nu poți. Fiecare decizie corectă pe care o vei lua va clădi un caracter puternic, iar totul poate începe într-o creează un plan de acțiune detaliat. Nu este suficient să îți stabilești doar obiective, ci trebuie să ai și un plan solid pentru a le atinge. Detaliază pașii pe care trebuie să-i urmezi și împarte-ți activitățile în sarcini realizabile. Impune-ți reguli stricte și fii consecvent în aplicarea lor. Stabilește-ți termene limită realiste și asigură-te că îți îndeplinești angajamentele. Nu uita, este greu să nu fii leneș. A fi disciplinat înseamnă un stil de viață. Mereu faci ce trebuie să faci. Dezvoltă tehnici eficiente de automotivare pentru a te menține pe drumul cel bun, chiar și în momentele dificile. Folosește-ți realizările mici pentru a-ți întări determinarea și pentru a-ți menține entuziasmul. Mulți oameni se gândesc la destinație și uită să mai pornească. Distanța de visul tău poate părea uriașă, dar este oare chiar așa? Gândește-te la sportivii care se ridică la primele ore ale dimineții, când mulți încă dorm, pentru a-și antrena corpul, zi de zi. Acești campioni nu își ating performanțele maxime prin noroc sau talent natural, ci prin zile întregi de efort și determinare. Nu-mi spune că ești prea obosit sau prea ocupat. Nu vreau să aud scuze sau justificări. Dacă îți dorești cu adevărat succesul, trebuie să fii dispus să faci sacrificii. Să te trezești mai devreme decât restul lumii, să te duci la sală sau să lucrezi la proiectul tău chiar și atunci când simți că nu mai poți și când viața îți aruncă o minge curbată. Și va face asta, crede-mă. Modul în care reacționezi este esențial. Poți să stai jos și să plângi, să te lași copleșit de dezamăgire și să te întrebi de ce tocmai ție ți s-a întâmplat asta. Sau poți să te ridici mai puternic ca niciodată și să arăți lumii că nu te lași învins atât de ușor. E alegerea ta. Dar am încredere în tine că vei alege să lupți
ca un adevărat războinic. Iubirea este o forță puternică și plină de pasiune care ne face să simțim că suntem pe vârful lumii. Ne trezește la viață, ne umple inimile cu bucurie și ne face să visăm cu ochii deschiși. Dar odată cu intensitatea ei, vine și vulnerabilitatea. Atunci când iubirea se transformă în durere și suferință, simțim că lumea noastră se prăbușește în jurul nostru. Când îți vine gândul să te întorci la o fostă iubită sau fostul iubit, întreabă-te de ce. Este din cauza singurătății sau a dorinței de confort? Poate te simți pierdut într-o mare de necunoscut și te agăți de trecut pentru că este familiar și sigur. Dar să știi că adevărata ta putere se află în capacitatea de a face față necunoscutului și de a-ți crea propria fericire. Despărțirea este ca o rană adâncă în inimă, care doare și când respiri. Parcă te-ai trezit dintr-un vis frumos într-o realitate tristă, viitorul s-a schimbat. Chiar dacă durerea pare insuportabilă acum, fiecare zi aduce cu ea o nouă rază de lumină, chiar și după cea mai mare furtună. Să ne gândim la asta dintr-o altă perspectivă. Poate că relația ta anterioară a fost toxică sau nu vă completați unul pe celălalt. Întoarcerea la acea persoană ar fi ca și cum ai reintra într-o capcană din care tocmai ai reușit să scapi. Deci, nu te întoarce la ceva doar pentru că este familiar. Ai încredere în tine că vei găsi drumul spre fericire chiar și în necunoscut. Astfel, fiecare băiat care a iubit și a pierdut poate găsi în această suferință o oportunitate de a crește și de a se dezvolta într-un mod profund și autentic. Înțelepciunea și puterea de a trece peste despărțire vin din înțelegerea că iubirea adevărată nu se termină niciodată cu o despărțire, ci se transformă în înțelepciune și amintiri prețioase în inimile noastre. Și da, știu că uneori simți că ești pe punctul de a ceda sub greutatea presiunii sau a oboselii. Dar adevărul este că succesul nu vine la cei care stau cu mâinile în sân și se plâng de cât de grea este viața. Privește în jurul tău și vei vedea exemple de oameni care și-au atins visele pentru că au fost dispuși să facă sacrificii. Antreprenorii care muncesc de 2 ori mai mult decât oricine altcineva. Artiști care se trezesc la zorii pentru acești oameni nu sunt speciali sau au superputeri. Ei pur și simplu au decis să muncească mai mult și mai greu decât ceilalți. Pe tine ce te oprește? Nu-ți mai plânge de milă și nu te mai scuza că nu ai timp sau energie. Dacă vrei cu adevărat să atingi vârful, trebuie să fii pregătit să muncești pentru asta. Nu există nicio cale ușoară spre succes, dar atunci când te vezi pe tine însuți realizând lucruri mari, vei ști că fiecare sacrificiu în căutarea fericirii. Nu uita să te oprești din când în când și să admiri frumusețea din jurul tău. Chiar și în mijlocul furtunii, natura își continuă dansul său plin de grație, amintindu-ne că frumusețea poate fi găsită chiar și în cele mai grele momente. Adevăratul tău caracter va străluci în momentele de durere, în care lumea parcă se sfârșește. Timpul stă pe loc, simți un junghi în piept și nu poți respira. Momentul cheie este războiul pe care îl duci cu tine însuți, iar victoria este atunci când reușești să-ți găsești pacea și înțelepciunea în mijlocul haosului și al suferinței. Lupți sau renunți. Nu uita să te abonezi la canalul Caracter Puternic.